Bună ziua tuturor! Vineri, vremea va fi predominant frumoasă și mai caldă decât în mod normal la această dată, cu precădere în regiunile intracarpatice. Cerul va fi mult mai senin, exceptând prima parte a zilei în Oltenia și nord-vestul Munteniei, unde vor mai fi înorări. Vântul va sufla slab până la moderat, cu ușoare intensificări ziua în nordul Moldovei. Temperaturile maxime se vor situa de la 16 grade pe litoral până la 26 de grade izolat în vest și nord-vest. Să vedem cum va fi vremea mâine în regiunile României. În Maramureș avem o vreme predominant frumoasă, iar temperatura de 25 de grade pune stăpânire pe regiune. Și în Crișana soarele va străluci pe cer și se vor înregistra 24-25 de grade. În Transilvania vremea va fi frumoasă, vom avea nori doar în Miercurea Ciuc și în Brașov. În rest, soarele strălucește pe cer, iar temperaturile sunt cuprinse între 20-25 de grade Celsius. În Oltenia, ploaia își face de cap în Târgu Jiu, mercurul urcă doar până la 21-22 de grade Celsius. Și în Muntenia avem nori în întreaga regiune, se înregistrează 20-21 de grade cu 21 de grade în București. În Dobrogea temperaturile sunt scăzute față de zilele trecute, aici înregistrându-se 16-18 grade. În Moldova vremea va fi frumoasă, soarele strălucește pe cer. Câțiva nori se joacă doar în Galați. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 19 și 21 de grade, cu 21 de grade în județul Iași. Dacă azi au fost 18 grade în Pașcan și am avut o vreme frumoasă, mâine temperatura va crește și se vor înregistra 19 grade Celsius. Vom avea un cer însorit, iar vremea va fi foarte frumoasă. O zi excepțională din luna octombrie. Atât despre prognoza meteo. Sunt Ana Maria Ipate, iar noi ne revedem mâine pentru mai multe date meteo. Vreme și vremuri bune vă doresc. La revedere!